Wow, ce? Nu pot să cred. Uite de ce am și uite, dacă tot stai acolo, am trăit și apă. Vrei să te teme? Nu! I-am să ne asculte cu aia, n-am vrut. Ce are? Eu i-am zis coaie că e o idee proastă, dar nu m-a ascultat. I-am zis coaie, chiar i-am zis gen. Ce creier e coi. Zis pe bune. Dar nu e chiar așa simplu precum pare. Cea mai potrivită nu înseamnă neapărat și momentul potrivit. Am cerut acum o lună. Și ce bă, ați făcut mie prank cu aia? Și eu care chiar m-am bucurat cu aia. Mi-am luat camera de acasă, zic hai să filmez, hai să mea. Asta a fost tot. Bitch, am a fiancé. Și nu-mi dă mașina. Asta așa, dar e un prank gen, ha, uite, am acest G-Class pentru tine. Nu vă așteptați la asta, așa-i? Adevărul este că într-adevăr am cerut-o, dar în privat când am fost în vacanță. Ideea e că am făcut treaba asta în privat pentru că știam și eu cum este Denisa pe cameră, că este puțin mai introvertită. Plus că ce se întâmpla dacă zicea nu. E bine, o să vedeți acum ce s-ar fi întâmplat dacă a zis nu, pentru că dacă tot n-am filmat treaba aia, hai să facem așa o glumă cu prietenii noștri și am luat pe toți pe rând, cumva să o cer față de ei. Pe majoritatea i-am pus în ipostaze foarte dificile și foarte amuzante, încât să se simtă ei jenant. Bă, ce se întâmplă? Dar adevărul este că până la urmă nu există nicio modalitate proastă în care poți să ceri pe cineva. Până la urmă, dacă tu iubești pe cineva, poți să ceri pe acel cineva oricând vrei tu și n-ar trebui să te judece lumea. Uitați-vă la prietenii noștri să vedeți ce reacție au avut când Denisa mi-a zis nu. Îi lăsați în comentarii că marketing și-a făcut asta, nebunie. Sper că vă place vlogul. Mașina, n-am luat-o pe aia de ți-am arătat-o. Maraton, Viagra. Gen așa, cadou sau? Nu. Măi, la așa, drămie din clasă de la 8 ce ei au toți copii căsătoriți să alea să moară în familia mea și ei sunt toți pe perete. Hai mă, Nu mă jur. să-ți mă... Deci nu m-am mințit. Nu te mint. Cum ai mințit că s-au mutat copii lângă mine? Nu te mint. Pă, bune zic că nu te mint. Nu, arată, zi fără de să moară mama fără de zi de Vrei să mă orice. descalți? Mă jur. Mă jur cu aia. Da, bă, accept. A, nu eu? Ah, ok. Acum e așa. La asta nu-i. Păi, o cer pe Deni? Da. Cu aia nu pot să cred că îl deschise înainte să-i zic eu. Păi, trebuie să faci asta? Da. Mă, e la mișto? Da, la mișto. Vreau să-ți arăt mai încolo pe blog, dar aparent ai deschis ăla. Aveam zic că are motorul V12 și să zic să te uiți de talon și acolo să-l vezi. Nu te cred. Ba da. Mă, e la Păi chiar nu te-am la... Ce e căcatul ăsta așa ieftin? Cum adică? Cum e cutia asta? Și că e de la Mobil Fox. Efectiv, și că e Mobil Fox. Asta e cu diamant? Da. Ce a fost asta? Nu pot să spun. Zi, mă, dă-te Te mai bag. Zi, mă. Nu vreau să 20 de mii? Nu vreau să zic. Diamant? Da. 25. Cu ea, nu vreau să zic. De ce? Că nu vreau să zic. Și o cere acum? Nu, acum vreau să fac o poză repede cu ea și cu tine. Și nu știi de asta? Nu, bagă înapoi. Păi da, bă, ratatule, torpedou se uită imediat. Stă în spate. Nu, cred că o să deschide din Cu aia o să-l deschidă 100%. Bă, bagă-l cu ea înapoi. Da, mă luați la cu aia, ce glume aveți de sus. Nu, e bune. Și dacă îi zic acum? Nu-i zic. Bă, dai zic, cât dai? Să mor îi zic. Îi zic. 10.000 cash. 10.000. Ieși și tu afară, te-ai îmbrăcat? De ce îl deschisești? Și cerim Cosmopolis? Nu, cum e? De ce? Nu știu încă. Bă, ratatule. Bă, dar ce mea aici? Da, chite. Bă, cu aia, mă, e la mișto? Bă, că mă încălă de aici. Lasă-l la mine sau... Cu aia o să-i descoperi instant. Zici, mă, bună, ce e? A venit să moară. Mă, eu știu... Hola. Hei, Ei. Coaie, tu vezi ce mașină? Da! E fix pe măsura ta, e sudată. Măsura ta. Vine mânușa asta, coaie. Dar ce tare e aici torpedou. Nu? Ce prost e bisoi. Sculptat așa. N-am mă pe bisoi, mă. E tare rău în 10.000 culoarea. 1,95. Crezi că trecem? Pe da, din stânga de aici. Bine, zi mie câte da pe ea. Deschide acolo, că e factura.
Aia e service. Serviciu? O ceri pe Deni? Da. Să mor tu? Jură-te, coaie! Nu pot să cred. Ba, da, coaie. Mă jur. Nu-l deschid, că dă urât dacă... Dar parcă nu lasă. Deschide-l invers dacă vrei să-l vezi. Ca morți minuit. Nu, o să-l văd când o ceri, Andrei. Foarte bine, bravo. Păi să-mi bag... Te n-am încredere în tine că nu zici. Nu zic. Dintre toate lucrurile cu ei, azi a fost pe imperspicace. Ăsta ce an e? Ia, Mădălin. 24, cred, nu știu, uite-te pe... Și acum să-i dau 15 lei de când am fost la Craiova. Trag de aia 15 lei. Nici nu știu. Bravo. Încă nu s-a întâmplat. Da, ea știe că ăsta a venit. Da, știe. Păi și cum o să faci asta? Încă nu știu cum să fac asta, habar n-am. Mă Bă, gândeam... vezi că e destul de greu pasul ăsta. Era cazul să-l faci, dar nu știu, gândește la ceva ce îi place ei foarte mult și fă cumva acolo. Păi da, nu știu, m-am gândit că ăsta e un prim pas, știi? Da. După aia vedem, da. Mă gândeam, nu știu, să fie așa un cadru mai restrâns, ceva cu cântare, cu habar n-am. Cadru strâns cu cântare? Nu, mă, să am pe cineva să facă o serenadă, că nu știu să cânt. Nu știu, ce artiști îi plac? Ca și tu un artist. Da. Îl duci pe Harry Styles. Harry Styles, cântă și tu pentru zbăr ceva. Bă, eu n-aveam cum să reacționez gen, bă, wow, ce? Nu, coaie, trebuia să se întâmple. Cât aveți? 10 ani? Eu am 26 și... Nu, și ea mă, tot împreună, acolo. de cât timp aveți împreună? Cât timp? 10 ani, da. Mie mi s-ar părea stresant. Dar e foarte stresant, mai ales că am și eu o grămadă de alte chestii pe cap în momentul de față. Lasă alea, tu să femeia fericită, viața fericită și gata. Adevărat, da. Ai talonul în mașină? Uite-te și pe talon. Nu, da, chiar. Nu se mai nimic în plus. What? Mai deschid o dată. E ceva roz acolo, fix pe aia nu vezi gura. Nu, uite cu e. Coaie, mă ceri? Nu pe tine. Te-n cur. De ce supărat e, coaie, că nu-l ceri pe el? Să mor tu că l-ai luat Deni. Da. Păi și cum vrei să facem? Păi nu, cum e? Ah. Nu, o să găsesc eu momentul perioada, să nu-i zici. Dar n-are sens acum. Ba da. Că nu-l poți să zici acum. Păi nu cu e, dar să-l am. Să mă schimb iar, nu pot. Ia-le peste. Îți dai Nu merge! Nu știu. Păi și eu cu Edi doar ne uităm unul la altul? Păi nu, eu vin, fac schema aici în față. Deni? Trebuie să fii soția mea? Glumezi, nu? Tu știai? Bă, ce se întâmplă? În pielea de găină. Nu puteai cu aia, după ce văzut și asta mi-era frică că află lumea. Nu! Cum nu? Mâna. Tu mă ceri în fața casei? De ce are, mă? Te în fața mașinii. E prank sau? Hai, mă zic. Am venit că m-am fost mă. Ce? Nu vezi, nu? Cred că da. A, du-te, mă. Da, e adevărat. Da, chiar are. Am încercat în Tenerife. Păi și știți copii și sunt surați de tine. Sunt prostul, bine zic eu. Dar totuși. Acum înțelegi de ce a tras atât de tine să fii în costum? Asta chiar ai știut în Tenerife? Tare asta, mi se pare tare. Și a zis? Ce a zis? Gata. Asta era faza, că el mă ceruse deja. Da, voia să mă ceară și față Dar te-a de tot. filmat când te-a cerut? Da, da. Și gândește că eu nu am putut să zic nimănui atâta timp. Tu știi ce groaznic a fost? Bă, da, îl căutam de Viagra în torpedou și am găsit ăsta. Ce porți, mă, mă? El crede că l-a găsit din greșeală. Da, da. 2 steps ahead. I'm always. 2 steps ahead. Dacă nu mă Bă, bă, ușor! Că dai în mașină. Dacă nu mă cunoșteai și mă vedeai așa, în tot drumul. Salut, bă. Facem o poză? Vlad, și hai fără să facem poză. Ce poți să faci aici?
Trebuie să faci foarte mult. Ia. Ține puțin ăsta, fă și eu. Ești la tău? Oriu. Mai bine cu ea. Ce ți-mă, bă? În câmp, ia. Mai bine cu ea. Ce ți-mă, bă? Am cerut acolo. Da? Da. Tu filmai, mă, gunoiule? Nu. Mă, să ce mă bă la mine, să moară pe mine. Nu ești la Andrei care trebuie să pună în genunchi. Duceți-vă, mă, în pula. Ce-am deschis? Ia că Pain pare mai băreț așa. Bine, sincer, Alex. Cum? De pe 1. Ce ești mergând așa? Oh! Da, din păcate nu mai se întâmplă acum, dar prostul de Pain a găsit ceva în mașină. Așa că... Vrei să fii soția mea, Deni? E prank, nu? Nu e prank. Nu. De ce nu? Sunt invizibil în mea. E prank, nu? Nu! Nu, Andrei. Gata, drog. Nu, gata. Nici n-am mâini. What? N-am cum să se întâmplă, le să ai tot ce vrei pe lume, dar să n-ai nevastă. Ma. Am cerut acolo o lună. Da. Asta era prank. Vedem ce reacție ai. Păi și de ce am știut? Dar de fapt, de ce ar trebui să trebuie eu să știu? Uite, mi-a pus două întrebări foarte corecte. Exact. Dar de chiar crezi că o să mă ceară așa, îmbrăcat așa? M-am gândit și eu, dar e Andrei. Bă, dar toată lumea zice asta. Ce se întâmplă? Mai prins, ce vrei să fac? Ce dracu să uită pe ele, dracu, eu în viața mea nu m-am uitat. Când vrei tu și când dorești tu, este alegerea ta. Bă, mai nu știu puțin repede la faza asta. Să fac cu Deni ăsta. Hai, Deni. Și eu ce să fac? Trebuie să... Mai să țin ăsta. Ești ăla de acolo, Deni? Ce? Ăla. Asta? Nu, ăla de mijloc. Dani! Vino încoace, Dani! Vino aici! Nu cred! Ui! Nu cred, ajunge! Vezi că e tare rău clipul cu aia. Cel mai romantic loc! Cel mai romantic loc pe bucătăria exterioară. În bucătărie pe gen pe... Vino încoace să ne știu! E să mai emoționez! Băi, și eu ce vrei să fac? Să ajut! Vrei să te ajut? Are tasul o zbâr să moară, am avea niște pantaloni cu mine cu niște pete, face... Ce ai pe tine, mă, spermă? Ai făcut laba? Și a început să râdă de mine să moară oameni. Și vrei să te cerați undeva? Da! Unde? Deci nu vrea. Asta e farsă! Și cu ce să e? Că nu... Dar am cerut când am fost în vacanță. Doamne! Vezi că face să nu se... Pare că te-ai găsit, știa? De ce efectiv îmi veni să plâng de râs că nu pot să... Eu de aici! Și mai că ceva! Dracu asta urât aici! Cel mai romantic cadru, știi? Păi cum o să ceară vorba ei, mă? Mă Țin camera? Ce pui, muzică? Ia, Mădălin, ia. Da, vreau să spun piesa aia ta, dar nu mai știu cum îi zicea. Care, mă? Stai. Vezi că nu-i place piesa aia din căi. Ia. Nu?
Aia e piesa mea preferată de la tine. Da, bine, ce moment artistic vrei să faci acum? Că piesa asta o ascultam când era Deni plecată și mă gândeam la ea și de-aia am pus la ei. Hai mă, pornește mașina, hai! Se întâmplă ceva? Ia. Mădăline, trebuie să mut web-ul aici, stai așa puțin. Ia stai. Ia, cum l-am prins pe Mădălin. Ia. Pentru că ai zis să-i aflam, dar și nu pot să mai țin secret. Vrei să fii soția mea? Ia, uite-te la Mădălin și la Ilica, ce față. Mă, cere mașină? Da, cere. Unde vrei să te cer? I-am zis înainte lui Mădă și pur și simplu simt că nu mai pot să țin secretul, că o să afle lumea și mie... nu vreau să afli de la cineva și mai bine afli de la mine. Și zic să filmez ca să am filmat. Să o avem amintire. Hai mă, Deni. Dar nu vreau în mașină. Hai mă, Deni. Iubesc. Dar în mașină, Andrei. Deci vrei? Păi nu. Și uitați-vă cât de naturale sunt fețele astea cu ea. Uitați-vă și la fața lui. Cum dracu, nu? Uite și la Mădălin, gen, se vede că n-a fost gen. Că e pe bune, gen. Vă voi faceți prank-uri în Nu, vreau să zic că a cerut deja. Te în gură să te sparg de nesimțit. Nu pot să cred așa ceva. Acum o lună. Adică în vacanță? Da, da. Ce drăguț! Bravo! Deci nu vrei să știi ce am avut în cap. Eu sunt cu degetele pline de cremă. Și eu mă gândeam că bun, ăsta o fi vlog, mă vrea naș, ce Dumnezeu face? După aia n-am mai înțeles Eu nimic. m-am speriat pentru că asta e cel mai mare coșmar al meu, să fiu cerută pe cameră, într-un gen așa, random. Ce așa random? E foarte random cu noi. Coșmarul. Mamă, dacă de oribil e să te duci gen cum fac ea pe stadioane și o cer pe aia de soție să pune la genunchi și ea spune nu și pleacă. Uai, Doamne, futu-ți morții, mă, că mor cu aia. Bă, futu-ți morții, mă, mor cu aia, ești prost? Mori. Bă, oriunde e multă lume să ceri să plece ea, mori. Eu mor când avion și plec departe, ești prost? Plec departe cu aia, ești prost, mă duc, nu știu, ești nebun, intru în pământ. Fiecare fete. Exact! Jesus! Deni, ai telefonul cu oglindă? Da, ce? Așa, băieți, și din câte vedeți, am scos fusele cu oglindă. Dacă vreți să vi le cumpărați, intrați chiar acum pe Mobilfog. Îl aveți pe acesta cu oglindă, mai avem cu puffer, mai... Uite ăsta, Deni. Stai că mai trebuie să-ți dau ceva. Ia. Ia. Și că n-am ales cel mai bun moment, dar nu mai puteam să aștept. Vrei să fii soția mea? Opa. Vrei să fii soția mea? În mașină? Te vezi? Și eu, Andreina, pe bune? Nu e prank, nu? E din el, nu cu adevărat. Nu știu, mai ce în mașină. Hai, că vine să plâng. Adică, mă... Plângi de fericire sau plângi că te certă în mașină? Mă cerut în mașină la Mac. Mamă, da. Ce tovară și are și zbăr să moare dacă... Dar cum e? Că pleci că tu ai cerut pe cineva la Mac. Dar nu mi se pare un moment așa prost. Exact, mă, suntem... Dar cu jură de cei mai buni prieteni suntem doar noi. Dacă ne-am fi cunoscut la Mac, aș fi zis. Păi unde trecut dacă n-avem Mac în Severin? Zi o dată, da!
I-a scăpat și inelul pe jos. Nu știu, poate că-l mai... Mai pus și invers. Nu l-am pus invers. Credeam că nu mai poți. Dar vreau să zici nu. A? Era cu glumă. S-a mort tu? Da, stai puțin, am cerut acum o lună. What? Stai să nu... Suntem mă, lasă-ne! Lasă-ne! O lună, bă! Băi, dă-vă-n mă, rup pe jos acasă. Și prieteni! Mă, că e pe râdere să te dă cu ăla pe jos. Vă rog, prieteni, nu-mi dați cu hate în comentarii să știți că a fost planul lui Andrei să zic nu și trebuie să par foarte rea. Și să știți că pentru mine este greu. Uite-l coaie cât a mers pe jos acum. Da, am văzut tinerul înainte? Mi-am dat seama că m-am dat jos prea devreme, coaie. Băi, o lună? Ați ascuns chestia asta de mine o lună? Stai că am ascuns de toată lumea. Nici mami nu știe. De toată lumea! Păi, nici mami nu știe. Mă tare... Hai, zi. Dă puțin ăla, cum dracu Ia. zice, talonul să arăt pe cameră ceva. Nu știu care e asta. E pe acolo. Nu la aici. Nu e acolo? Nu. Ce nu? Deni? Vrei să fii soția mea, Deni? E prank? Nu. Da, să-ți iau la mașină. Și mă ceri în mașină? Deci ce are? Adică găsi prostul ăsta și mă sperie cu aia, că dacă zicea altcineva. Mamă, cu aia. Nu, faci mișto. Nu fac mișto, nu trebuie să găsești acolo. Să-mi bag talon. Zi, Deni. Știai, nu? Hai mă, nu mai fă troll. Să ți-l pun pe mână. Hai mă, că nu cere în G clasa acum Am după ce ai dat mașină, G. Andrei, și doar cu saic. Da, nu, n-are film, e troll, e pentru vlog. Da, și eu Sau zic, dacă chiar e un moment foarte frumos, dacă chiar ar fi eu la momentul ăsta. da, la în mașină, Dai Andrei. seama, Fortnite Kid. Îți dai seama că am asistat la cererea în căsătorie a lui Zbâr și Deni? Și tu. Era glumă. Era glumă, nu? Da. N-avea cum, efectiv. Dar îți dai seama că o să fie momentul ăsta odată și odată? Păi nu, a Păi, a fost acum o fost. lună. A fost? Da, Da. Andrei. Am cerut-o în căsătorie. Bravo, coaie! Wow, tu îți dai seama că o să faceți copil? Și sunteți căsătoriți? Nu, just in. Sunteți legal, gen? Nu, încă. Și ăla e inelul tău? Da. Nu-i trebuie? Bă, da. Mă, te panicasei? Bă, nu voiam să stric momentul, adică am zis să nu zic nimic, că dacă zic ceva zic, hai mă, dă-te mea, nu e adevărat. Și după era gen, coaie, chiar o certă. Nu, am zis să tac în gură. Ok, băieți, aici urmează momentul cel mare și ca să vă dau și puțin context, am păcălit-o pe Deni să stăm să facem o poză cu camera. Pentru mine camera aia este foarte specială pentru că este camera care m-a ajutat să fac toate vlogurile la începutul canalului și mi s-a părut foarte important ca exact aceeași cameră să facă poza asta. Dar înainte să vă arătăm momentul, hai să vă arătăm acum și câțiva prieteni cărora le-am spus din prima și nu le-am făcut niciun fel de prank. Aici intervine partea tare, că știi că a trecut ziua ei, nu? Da. Și stai să arăt pentru ce am luat. Urmează să cer. Eu cred că cadoul ăsta va eclipsa total cadoul ăsta. Ai o problemă. Din păcate, asta e. Vrei să mă duci înapoi tot drumul ăsta pe jos? Nu, Hai de acolo sunt lucruri. uite de ce am luat. Dar nu cere acum. Nu, acum nu. Păi și ești handicapată, ți întorc pe dom, atâta creier ai. Nu mai adică nu-l vede. Pe dom, mă, ești retardat. Mamă, bă, bravo. Da, cadou, mă, de nuntă, mă. Bravo, mă. Băiatul, cât cu luminiță, tot ce trebuie să scoată ochiul meu. Să vă fie un ceas bun. Și să fiți
fericiți și bucuroși și little zbâr. Ia de tare, ești de bun. Și uite, uite cum are asta aici. Uite cum are asta aici. Leșin. Nu cred! Bravo, mă, felicitări, măi, nu cred, bravo, mă! Nu cred, ești nebun! Era și pazul! Bravo, mă, Era fată, și bravo, pazul! felicitări! Păi, bine am văzut-o! Nu cred, cât de tare, frate, ești nebun! Dar, mă, Bă, ce tare! Băi, era casă! Era cazul, n-am ce să zic, era luat paște când am văzut Toma. Bravo! Mamă, ce tare, frate. Mă bucur mult Așa pentru da, voi. mă, Și așa să da. fiți sănătoși și fericiți până la mici bătrâni. Exact. Ai făcut schemat în Berceni? Nu! De ce? Păi n-am avut când. Criminal! Ești de mor eu. Ne luăm la tot și acum gata. Păi noi nu suntem Vai, toți. cât de tare. Când s-a întâmplat asta? Când s-a întâmplat asta? Acum, fără Caterinca, știi de ce am luat-o? Mi-a luat ca și cadou. E că s-a prins. M-am prins, coaie, m-am prins, dar poate faci mișto cu Nu fac mișto. Că am mai făcut el cu cățelul, cum asta fi? Mamă, coaie, veni săracrii în ochi. Zi-mă, te însă, pe bune? Da. Nu cred, coaie. Nu, eu nu cred. Eu nu-l felicit. Până când nu-l văd la costum și acolo în față, fac, la biserică, eu nu-l felicit pe om, nu-l cred. Nu știu ce se întâmplă. Arată-i. Trebuie să mă uit? Nu-i da tare. Nu-i da tare. Ce se întâmplă? Simt că să mă păgălească ceva. Dă-i acum. Mă uit? Da. Bă, ești nebun. Wow. Bă, felicitări. Oh. Vezi, pe unii mai în brațe. Prima dată cel. Chiar să vezi reacția ta. Dar unde era? Când s-a întâmplat? În Tenerife. Da? Eu nu cred. Nu gen. Eu Chiar nu-i glumă. Dacă ar fi adevărat, gen, care ar fi locul, care ar fi... Când am fost în vacanță, dar abia acum ne-am gândit să spunem. Da. Am fost primul. Adică tu n-ai purtat niciodată inelul? Nu. Știi că, deci întreabă pe Rareș mai întâi, trebuie să-i zicem lui Am fost ca să primul. știe de videoclip, da. Așa. Și i-am zis că nu mai puteam, deci mă durea gâtul, tu știi cum stăteam? Tu ai stat atâta timp, efectiv. Hai, dar tu practic ești a doua persoană Da. de pe pământul ăsta care Nici știe. mami nu știe. Nu pot să cred. Da. Adică, ăla este un inel de căsătorie? Da. Păi și ne chemați la nuntă, nu? Mai vedem. Dar sunteți pe bune? Da. Nu pot să cred. Ce prank mi-a făcut mie? Ce vrei? O cerut o pătenie în fața casei, gen, și mă simțeam așa cringe. Wow, felicitări! Mulțumim. Da? Te-a cerut de nevastă? Wow! Felicitări! Fiți, faceți prank. Nu. Jurați-vă pe ce aveți voi mai scump. Jur. Jură-te, plătesc banii lui Zbâr că nu-i prank. Mai jur pe tot banii lui că nu-i prea. Dar chiar nu e. Să mori tu? Da. Prea multe cereri căsătorie în ultimul timp cu aia. Din spre frumos. Și cum, te-ai pus în genunchi și din alea? Da. Când am fost în vacanță cu aia. Îți vine să crezi? Și gen, ai avut un discurs de ăla așa? Nu. Nu. Eu Am fost avut, dar vorbi. n-am mai putut să-l spun. Ai avut emoții? Da. Te-a cerut? Da. Nu cred! Mă chemați la nuntă! Așa toată lumea zice de nuntă. M-am pic speriat inițial, mă gândeam de ce mă sun cu FaceTime. Ce ne gândise că luase casa voastră? Da, m-am gândit că s-a întâmplat ceva, am și plecat de lângă mama. Hei. E nebune! Da. Tocmai știți în mașină cu verișorii mei care tocmai s-au născocit și ei! Urmăți tu cu Pala, Bicuse, unde ai fost în piața mea? Că Pala deja e luat. What the fuck? Pala și-e pierdut deja, gata, l-am pierdut. La fel. Felicitări! Oh my god, avem
100 de influencer. Băi, ce lag a avut? Să nu vorbești tare, să nu te audă restul, că nu mi-am sunat încă. Da, ce faci? Bine, acum cred că tu mai bine. Andrei, Să rămână, să trăiești o ce ineta, ai un gând serios cu ea sau ai la noapte sau și mai târziu? Na, Așa, mai pe termen lung. dar au pus și asta final? Ia. Ăsta era de la Mobilfox. Deci pe Andreea și pe Mădălina. Ia. Ia, mă, ia. Am spus că de-aia ați plecat. Nu m-a înțeles nimeni. Frumos. Mă râdem. Am îmbătrânit, băi, gata. Să căsătorește copii ești.